Jurnalele RTT. Știri la fix. Doi oameni au fost răniți după impactul violent dintre mașinile pe care le conduceau. Coliziunea dintre un autoturism de teren și o auto utilitară a avut loc astăzi înainte de ora 16 pe DN1, la ieșire din Predeal către București. La locul accidentului au intervenit pentru acordarea asistenței medicale și pentru asigurarea măsurilor PSI, un echipaj SMURD, o ambulanță SAJ și o auto specială cu apă și spumă, a precizat majorul Ciprian Sfreja, purtătorul de cuvânt al ISU Brașov. Victimele erau conștiente la sosirea salvatorilor. Traficul a fost blocat 10 de minute pe ambele sensuri. Județul Brașov se apropie de 1500 de cazuri de COVID-19. De la ultima informare transmisă de grupul de comunicare strategică, pe teritoriul României au fost înregistrate alte 388 de noi cazuri de îmbolnăvire de COVID-19, iar 47 dintre acestea sunt în județul Brașov. Până marți, 30 iunie, pe teritoriul României au fost confirmate 26.970 de cazuri de persoane infectate cu noul coronavirus, dintre care 1.484 în județul nostru. Dintre persoanele confirmate pozitiv, 20.141 au fost externate. Este vorba de 19.050 de pacienți vindecați și 1.091 de pacienți asimptomatici externați la 10 zile după depistare. Până la sfârșitul lunii iunie au decedat 1.651 de persoane diagnosticate cu infecție cu COVID-19. În intervalul 29 iunie ora 10, 30 iunie ora 10 au fost înregistrate 17 decese ale unor pacienți infectați cu noul coronavirus. Este vorba de 12 bărbați și 5 femei, pacienți internați în spitale din Argeș, Bistrița, Năsăud, Cluj-Harghita, București, Neamț, Prahova, Suceava, Teleorman și Vrancea. Dintre acestea, un deces a fost înregistrat la categoria de vârstă 50-59 de ani, 4 decese la categoria de vârstă 60-69 de ani, 9 decese la categoria de vârstă 70-79 de ani și 3 decese la persoane de peste 80 de ani. 16 dintre decese sunt ale unor pacienți care au prezentat comorbidități. Pentru un deces nu au fost raportate comorbidități. La ATI sunt internați 205 pacienți. Pe teritoriul României, în carantină instituționalizată, sunt 890 de persoane. Alte 61.840 de persoane sunt în izolare la domiciliu și se află sub monitorizare medicală. Până la această dată, la nivel național, au fost prelucrate 710.112 teste. Ca urmare a încălcării prevederilor legii 55 din 15 mai 2020, privind unele măsuri pentru prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19, polițiștii și jandarmii au aplicat în 24 de ore 388 de sancțiuni contravenționale, în valoare de 293.000 de lei. De asemenea, prin structurile abilitate ale poliției a fost constatată luni o infracțiune pentru zădărnicirea combaterii bolilor, faptă prevăzută și pedepsită de codul penal. Totodată, în data de 29 iunie, 28 de persoane care nu au respectat măsura izolării la domiciliu sau a carantinei au fost introduse în carantină instituționalizată pentru 14 zile sau a fost dispusă măsura carantinării instituționalizate pentru o nouă perioadă de 14 zile. Rezultatele la bacalaureat plasează Brașovul pe locul 4 național, după Cluj, Sibiu și Iași. Rezultatele din prima sesiune a examenului de bacalaureat 2020 indică o rată de promovare de 71,03% în județul nostru, evident înainte de contestații. În capitală, rata de promovare este de 67,5%, iar mediile cele mai mici, la nivel național, au fost în Ilfov, unde abia 32,2% dintre candidați au promovat. Pentru județul nostru, rezultatele arată că din sesiunea curentă, rata de promovare este de 78,71%, iar pentru absolvenții din seriile anterioare de 32,47%. Comparativ cu anul trecut, rata de promovare a scăzut cu 1,71%. Cu acest procent, județul nostru se clasează pe locul al patrulea la nivel național după Cluj, Sibiu și Iași. Au promovat 2.464 de candidați dintr-un total de 3.469 de candidați prezenți.
158 de candidați au absentat, iar 8 au fost eliminați pentru fraudă sau tentativă de fraudă. 3 candidați au obținut media 10, 2 de la Colegiul Național Dr. Ioan Meșotă din Brașov și unul de la Colegiul Național Andrei Șaguna din Brașov. Cele mai multe note de 10 s-au înregistrat la proba EC, 206. Dintre aceste 135 de note s-au înregistrat la istorie și 71 la matematică. Precizăm că nota minimă de promovare pentru fiecare disciplină este 5, iar media finală pentru promovarea examenului este de minim 6. Procentul de promovare s-a calculat din totalul candidaților prezenți, incluzând în această categorie și candidații eliminați. Rezultatele au fost afișate astăzi, marți 30 iunie, la ora 12, atât în centrele de examen cât și pe pagina web dedicată. Pentru contestații sunt rezervate zilele de 30 iunie și 1 iulie, iar rezultatele finale se vor afișa duminică 5 iulie. Cei mai ambițioși dintre elevii care au absolvit clasa a patra și își doresc să facă performanță în educație au trecut astăzi prin emoțiile examenului de admitere. Aproape 400 de absolvenți ai clasei a patra din județul Brașov s-au înscris vineri pentru a susține probele de admitere în clasa a cincea la unul dintre cele 6 colegii care organizează astfel de testări. 6 colegii din municipiul Brașov organizează testări în vederea realizării noilor formațiuni de studiu pentru clasa a 5-a în anul școlar 2020-2021. În proiectul planului de școlarizare pentru anul școlar 2020-2021 este prevăzută câte o clasă cu 30 de locuri pentru fiecare din cele 6 unități. Evaluarea elevilor de clasa a 4-a pentru admiterea la colegii sau licee care organizează clase de gimnaziu fără a avea în planul de școlarizare ciclul primar reprezintă o modalitate de evaluare externă sumativă a competențelor dobândite pe parcursul învățământului primar. Concurența a fost foarte mare, de peste 3 pe un loc la colegiile naționale Andrei Șaguna și Dr. Ioan Meșotă, unde au fost câte 95 de candidați pe 30 de locuri. În topul concurenței urmează Colegiul Național de Informatică Grigore Moisil, cu 73 de candidați, Colegiul de Științe Grigore Antipa, cu 63 de elevi pe cele 30 de locuri, Colegiul de Științe ale Naturii Emil Racoviță, cu 42 de pretendenți, iar la Colegiul Național Unirea, doar 4 dintre elevi nu-și vor putea continua cursurile la școala dorită, fiind 34 de candidați acolo. Rezultatele inițiale sunt afișate anonimizat de către fiecare unitate școlară pentru candidații proprii, în ziua examenului sau cel mai târziu a doua zi. Contestațiile se pot depune după afișarea rezultatelor, după un program stabilit, prin procedura specifică de către fiecare unitate în parte. Oricum, cei interesați regăsesc toate informațiile pe site-urile de web ale fiecărei unități școlare care organizează admitere în clasa a 5-a. Pentru prevenirea și combaterea îmbolnăvirilor cu SARS-CoV-2, părinții nu au avut acces în curtea și în incinta unităților școlare centre de examen. Trei firme au depus oferte pentru realizarea celor două trasee de biciclete din Brașov până la termenul limită de vineri. Ofertele au vizat elaborarea proiectelor tehnice necesare amenajării celor două piste de biciclete, care vor face legătura între mai multe cartiere ale Brașovului, inclusiv cu centrul orașului. De menționat că proiectele sunt finanțate cu fonduri nerambursabile de la Uniunea Europeană, prin programul operațional regional AXA Prioritară 4 a programului Regio 2014-2020. Obiectiv specific reducerea emisiilor de carbon în municipiile reședință de județ, prin investiții bazate pe planurile de mobilitate urbană durabilă. Fondurile nerambursabile din partea Uniunii Europene reprezintă 98% din valoarea eligibilă a proiectelor. Pentru proiectarea traseului 1, Poienelor, Camera de Comerț și Industrie, de unde se intră pe actuala pistă de biciclete, au depus oferte două firme din București. Pentru traseul 2, zona la Iepure, terminalul Rad Poienelor, au depus oferte 3 firme, cele două din București și una din Alba Iulia. Primarul George Scripcaru speră ca procedura de evaluare a ofertelor să se finalizeze cât mai repede, astfel încât câștigătorii să se apuce de treabă, iar lucrările să poată fi demarate din acest an. Deși această pandemie ne afectează pe toți direct sau indirect, totuși ea a adus și lucruri bune în comportamentul multora dintre brașoveni. I-a făcut să descopere sau să redescopere activitățile cu familia în
aer liber. Primarul Brașovului spune că a observat când merge prin cartiere că față de anul trecut sunt mai mulți brașoveni, copii, tineri, vârstnici, care se plimbă cu bicicletele. Deocamdată majoritatea o fac pentru agrement, dar odată cu amenajarea acestor piste de biciclete, speră ca brașovenii să descopere și avantajele de a merge cu bicicleta la muncă, la școală sau la cumpărături și să aleagă acest mijloc de transport în defavoarea autoturismului propriu, mai ales că în Brașov distanțele de parcurs în mod obișnuit pentru drumurile zilnice nu sunt foarte mari. Cele două proiecte cu fonduri europene care vizează pistele de biciclete din municipiu nu se rezumă doar la amenajarea acestora, ci și la crearea mai multor stații pe traseu, în care utilizatorii își pot lăsa bicicleta în siguranță sau pot închiria una. Aceste două trasee sunt doar o etapă din ceea ce municipalitatea își propune să realizeze în Brașov, în ceea ce înseamnă transportul cu bicicleta, o rețea care să lege toate cartierele între ele. Traseul 1 înseamnă realizarea infrastructurii integrate pentru ciclism și trafic pietonal, cu o lungime cumulată de 6 km, pe traseul terminal Poienelor, strada Poienelor, bulevardul Saturn, străzile Minerva, Crinului, Micșunelelor, Lămâiței, Brândușelor, bulevardele Vlahuță, Gării, Victoriei, Cogălnicianu. Această investiție răspunde atât cerințelor de protecție a mediului, cât și a criteriilor de siguranță, accesibilitate și de creștere a calității vieții, urmărite în cadrul PMUD și SIDU. Traseul 2 înseamnă traseu de infrastructură integrată pentru trafic pietonal și ciclism, cu o lungime cumulată de 4 km pe traseul, zona la Iepure, strada Molidului, bulevardul Valea Cetății, străzile Tâmpei, Vasile Alexandrii, Carpaților, Poienelor, terminal Poienelor. Ruta va permite bicicliștilor și pietonilor să se deplaseze între zona de agrement la Iepure și terminalul Poienelor, de unde se leagă de traseul 1 de biciclete. De la 1 iulie puteți circula din nou pe Transfăgărășan. Cel mai frumos drum din lume se redeschide circulației de miercuri, începând cu ora 8. Reprezentanții de RDP Brașov precizează că circulația rutieră pe Transfăgărășan între Piscul Negru și Bâlea Cascadă, adică de la kilometrul 104 la kilometrul 130+800, se va deschide pentru toate categoriile de autovehicule în intervalul orar 7-21. Pentru siguranța participanților la trafic, circulația rutieră este interzisă pe timpul nopții, între orele 21 și 7. Drumarii fac apel la conducătorii auto să circule prudent, să adapteze viteza la condițiile de trafic, mai ales având în vedere instabilitatea atmosferică ce duce la apariția de fenomene meteorologice spontane care afectează vizibilitatea. De asemenea, dacă tranzitați acest sector de drum, trebuie să știți că în ultima perioadă este semnalată prezența urșilor în apropierea părții carosabile și sunteți sfătuiți să nu vă apropiați de animale, să nu le hrăniți și să informați imediat autoritățile de prezența acestora. Informații suplimentare privind starea rețelei de drumuri naționale pot fi obținute de la dispeceratul Companiei Naționale de Administrare a Infrastructurii Rutiere, la numerele de telefon 021 264 33 33 021 93 60 și pe pagina web în caseta din stânga cnadnr.ro dispecerat situația drumurilor naționale, dar și pe paginile de Facebook și Twitter. We'll be right back.